Salutare toată lumea, eu sunt Bogdan și astăzi am hotărât să fac acest joculeț, să-l fac, ne jucăm, să mă joc. M-am uitat la Max și altele și mă joc și eu. Vezi că am bani, am făcut eu ceva, uitați, vedeți? Și haideți. Ce să luăm, repede, ce să luăm. Așa. Face așa frumoșel. Băi. Nu. Scuzați că pierd în fața unui căcăcios. Eu revin imediat. Și da, am revenit. Deci, eu am 7. Îmi fac muci. N-am vrut eu să mă chinui aici. Când eu mă chinui, deci, efectiv, îl fac muci. Nu mă chinui, deci n-am de ce să mă chinui, uitați. Deci, uitați. Nu mă uitați. Ia uite. Nici nu pasă, oricum o să câștig. Ia uitați. Deci câștig. Deci gata, nici nu mai mă chinui, gata, nu mai ating mingea, de fapt trebuie să o ating. Am câștigat. Trec la 3. Numărul 3. Nu acum. Și nu vreau să vorbesc că nu am chef. Poți să vreau să-l iau, dar costă o groază. Am intrat aici la... nu știu ce înseamnă asta și am băgat codul Max și până cât... Și mi-a dat bani, mi-a 500, 5000 și am folosit. Ce aici? Cine ține minte? Noi pantofiori. Unde sunt pantofiorii? Unde sunt? What? Ce-am făcut? Da, am cumpărat asta. Unde sunt pantofiorii? Trecut? Asta. Cât dă pe ea? 5.000. Îi vând. Pentru că deja am păște. Nu.
posibil le dau sel. E o căldură la mine aici. Deci nu mai pot. Iau ochelari. Ia trebuie să mai vedem pe aici. Să iau coada. Iau pe asta? Sau pe asta? Am luat-o pe asta. Aici. Luam și niște ochelari. Iau pește. Tricou. Al tricou. Îl luăm pe ăsta. Cam atât. Cât am filmat? 6 minute. Eu o să mai revin. I-am adăugat la prieteni pe Cum? Pe Cristi Rau, adică pe Cristi Munteanu și pe Max. L-am adăugat la prieteni Romanians sau ceva de genul. Eu am adăugat. Am dat cerere, add. Și atât. Ne vedem data viitoare, pa, pa!